Salut, micii mei marinari! Adunați-vă că am povești să vă spun. Mă cheamă Capitan Barbă Roșie și am navigat toate colțurile celor 7 mări. Nu există val prea înalt sau furtună prea sălbatică pentru acest vechi pirat. Dar să vă spun despre timpul când ne-am confruntat cu Krakenul. Era o bestie mai mare decât corabia însăși, cu tentacule groase cât copacii. Eram în largul țărmului insulei Craniului, în căutarea legendarului comoară de la Blackstone. Cerul s-a întunecat, iar marea a început să se agite ca un cazan fierbinte. Dintr-o dată, din adâncuri a apărut Krakenul, cu un răcnet care mi-a cutremurat oasele și a înfășurat brațele în jurul corabiei mele, șarpele mării. Echipajul meu a luptat cu curaj, săbiile scânteiau și tunurile răsunau, dar bestia era prea puternică. Mi-am luat sabia mea cea tăioasă și am sărit pe unul din tentaculele ei. Am tăiat și am spintecat până când și-a slăbit strânsoarea și cu o ultimă lovitură puternică am trimis-o înapoi în adâncuri. Dar necazurile noastre nu s-au terminat aici, nu, domnilor. Am navigat în apele Golfului Sirenelor și acele cântărețe încântătoare încercau să ne ademenească spre pierzanie. Inima mea aproape că s-a topit la auzul vocilor lor, dar mi-am astupat urechile cu ceară și am strigat echipajului să facă la fel. Am scăpat, dar nu înainte ca ele să blesteme corabia noastră să fie urmată de o furtună timp de 3 zile. Așa e, am luptat cu șerpi de mare, am păcălit sirenele și chiar am înșelat fantoma capitanului de pe galionul lui Abisal. Dar prin toate, echipajul meu de încredere și cu mine am ieșit învingători. Amintiți-vă, marinari, nu comoara pe care o găsești contează, ci călătoria pe care o faci pentru a o găsi. Acum ridicați ancora și hai să navigăm spre următoarea aventură. Mulțumim că ai urmărit aventurile îndrăznețe ale Capitanului Barbă Roșie. Nu uita să te abonezi, să dai like și să distribui pentru a vedea mai multe aventuri captivante. Acest videoclip a fost oferit de canalul YouTube Curious Kids Club 1000. Ne vedem data viitoare, marinari!